Bună, sunt Oxy. Cu acest tutorial video vă voi arăta cum puteți construi versiunea mobilă a site-ului vostru web. Trebuie prima dată să vă construiți versiunea desktop. Când aceasta este gata, puteți începe să lucrați și la vizualizarea de pe mobil. Pentru a accesa versiunea mobilă, trebuie să apăsați pe acest buton, care vă va direcționa către pagina mobilă respectivă. Aici puteți vedea cum arată site-ul web dintr-un telefon mobil în orice moment. Versiunea mobilă are o logică separată de vizualizarea de pe desktop și de aceea trebuie construită separat. Include toate elementele din versiunea desktop. Nu puteți adăuga elemente noi. Puteți reordona, redimensiona și ascunde doar elementele care există deja. Trebuie să luați în considerare cele 3 zone în care elementele pot fi poziționate: antet, partea centrală și subsol. Ele sunt marcate de aceste linii verzi. Pentru a avea o versiune mobilă funcțională, trebuie să respectați aceste zone. În antet puteți poziționa doar sigla și meniul. Același lucru este valabil și pentru subsol. Dacă introduceți alte elemente, există riscul de a crea o versiune mobilă care nu funcționează bine. Fiecare element are propriul său meniu de setări, din care puteți alege opțiunea Ascunde. Ideea din spatele acestei acțiuni este de a ascunde câteva elemente pentru a nu supraîncărca vizualizarea mobilă, considerând dimensiunea mai mică a ecranului unui mobil. Puteți vedea toate elementele ascunse apăsând pe acest buton. Dacă derulați mouse-ul peste fiecare element, acesta apare pe designul site-ului web. Apăsând pe pictograma unui ochi, va rămâne permanent ca parte a designului până când veți dori să ascundeți iar. Din meniul din stânga puteți gestiona toate paginile site-ului web. Să începem cu reordonarea tuturor elementelor pentru a construi versiunea mobilă a site-ului web. Voi trece din când în când la versiunea desktop pentru a vedea cum sunt poziționate elementele. Este foarte important să salvați toate modificările făcute pe versiunea mobilă înainte de a o schimba cu vizualizarea desktop. Nu avem nevoie de aceste linii negre. Pe versiunea desktop, acestea fac parte din designul meniului, dar aici meniul este reprezentat de un mic pătrat. Le voi ascunde și voi repoziționa titlul. Apoi voi redimensiona și fontul de text. Nu uitați să salvați din când în când toate modificările pe care le efectuați pe designul mobil. Apoi, va trebui să adaug mai jos cele 2 secțiuni: Vacanță în Italia și Vacanță în Spania. Voi poziționa prima dată imaginea, apoi titlul și mai jos textul. Nu găsesc imaginea Italiei, ceea ce înseamnă că este ascunsă. Trebuie să o găsesc și să o plasez pe design. Iată-o! Voi pune sub aceasta titlul și conținutul aferent, adică voi scădea și dimensiunea fontului. Voi face la fel cu cealaltă secțiune.
În cazul în care este nevoie, puteți regla și subsolul. În acest fel, puteți continua și cu celelalte pagini ale site-ului web. Sper că acest tutorial video v-a fost util și că vă puteți crea o versiune mobilă fantastică a site-ului web.